Chiar dacă nu a fost încă inaugurat oficial, aeroportul din Brașov este deja la mare căutare. Agențiile de turism au scos pe piață primele pachete de vacanță cu zboruri directe din orașul de sub Tâmpa. Aeronavele ar urma să decoleze de la mijlocul lunii iunie, iar primele curse sunt programate o dată pe săptămână spre Antalya și Creta. În vara acestui an, primii turiști vor decola din aeroportul internațional Brașov-Ghimbav către destinații din străinătate. Agențiile de turism au pregătit deja pachete care includ transport și cazare în două destinații, Antalya din Turcia și insula Creta din Grecia. În sfârșit, brașovenii se vor bucura de această oportunitate de a zbura direct de acasă către străinătate. E vorba de timp. Economisit foarte, foarte mult. Chiar mă bucur că se deschide și aici la noi aeroport. O să fie mult mai ușor, o să fie accesibil. Nu o să ne mai chinuim să mergem la București, să luăm, să așteptăm. Două companii aeriene vor opera primele zboruri către Turcia și Grecia, iar prețurile pachetelor pornesc de la aproximativ 400 de euro de persoană pentru un sejur de 7 nopți în cele două destinații. Mi se pare un preț destul de accesibil. Am fost în Vama Veche anul trecut și cam în jur de 600-700 de euro pentru 3-4 zile, cam așa. Mi se pare genial faptul că vom avea deschidere la acest aeroport, ceea ce mi se pare mult mai ușor de a te transporta direct cu avionul de aici din Brașov către alte destinații. Bagajul l-am pregătit, vacanța ne-am rezervat-o de pe internet. Acum așteptăm cu sufletul la gură, la fel ca alte sute de mii de români, ca aeroportul internațional Brașov-Ghimbav să se deschidă. Inaugurarea oficială va avea loc anul acesta pe 15 iunie. Agenții de turism din toată țara au scos pe piață primele oferte de vacanțe cu plecare de la Brașov. Specialiștii spun că biletele cumpărate cu zboruri din orașul de sub Tâmpa costă mai puțin decât cele programate din Otopeni. Zborurile din Brașov sunt mai ieftine undeva între 5-10% față de cele cu plecare din Otopeni. Aeroportul internațional Brașov-Ghimbav este primul construit în România în ultimii 50 de ani. Noutatea absolută va fi faptul că aici nu va exista un turn fizic, ci unul virtual. Operatorii vor dirija traficul aerian dintr-o clădire care se află la 450 de kilometri de Brașov, adică tocmai în Arad. Valoarea totală a investiției se ridică la aproximativ 120 de milioane de euro, bani proveniți din bugetul Consiliului Județean. România este în top 5 țări din Uniunea Europeană care importă multă ciocolată. În 2021 am adus din străinătate peste 30.000 de tone de ciocolată albă, neagră și batoane, ori tablete mai mici de 2 kg conform datelor oficiale. Tocmai pentru că este mare cererea pentru aceste dulciuri, micile laboratoare de la noi sunt tot mai profitabile. Suntem îndrăgostiți de ciocolată și o cumpărăm aproape zilnic, iar cifrele confirmă pasiunea noastră pentru dulce. Piața de ciocolată de la noi este estimată la peste 50 de miliarde de lei anual. Aproape 90% din produsele importate de România, adică aproximativ 30.000 de tone de ciocolată, sunt aduse din țări ale Uniunii Europene. Luăm aceste dulciuri în principal din Germania, Belgia și Bulgaria. În Timișoara avem un laborator de ciocolată unde se lucrează de plăcere. Roxana, împreună cu soțul său, activează în acest domeniu de peste 7 ani. Avem aici ciocolată brută, ciocolată fără zahăr, este din Belgia. Aici avem ciocolată 30% concentrație de cacao, aici avem 64%, aici avem Ghana, Madagascar. În acest moment pregătesc ciocolata, îi scad temperatura pentru a pregăti pentru praline. De aici ies zilnic 10 de sortimente de praline din ciocolată. Roxana este cea care lucrează cu pasiune fiecare bucățică dulce. Anual importăm în jur de 10 tone de ciocolată brută din diferite origini. Avem single origin, Ghana, Madagascar, San Dominic, Tanzania, din care ajungem să producem în jur de 20 de tone de praline. În magazinul de unde se pot cumpăra delicioasele praline de ciocolată, creșterea importurilor are o explicație clară. Cererea clienților este tot mai ridicată. În ultima perioadă, consumul de ciocolată veritabilă a crescut foarte mult și ciocolata artizanală este la mare căutare. Dacă acum 2-3 ani consumul de ciocolată era undeva la 200-300 de praline pe zi, acum ne bucurăm să avem zile în care depășim 1500-2000 de praline pe zi. România au cumpărat ciocolată și din afara spațiului european. Din Emiratele Arabe Unite, 2,54 de tone în 2021, China, circa 1,8 tone, Columbia, circa 1,7 tone, India, 4,4 tone, Japonia, Noua Zeelandă și Vietnam.
România este țara iubitorilor de animale, iar românii aveau numai anul trecut peste 4 milioane de pisici și de câini. Cei care își doresc să devină stăpânii unui cățel trebuie să știe că nu orice rasă este recomandată începătorilor. Ce câine să alegem pentru prima dată, aflăm acum. Mariana este o mare iubitoare de animale și are acasă doi buldogi englezi foarte iubăreți. Ea i-a adus pe Becky și Cezar tocmai din Italia, iar la recomandarea prietenului ei dresor a ales o rasă de talie medie, ideală pentru cei care n-au mai deținut până acum un astfel de animal de companie. Ea o cheamă Becky, are un an și 4 luni, el este Cezar, el e mai un pic mai activ, că cere multă atenție, el are 1 an și 3 luni. Aș recomanda pentru că... Sunt foarte blânzi, foarte calm, nu necesită multă mișcare, deci e ok și pentru apartament, cine nu are curte recomand și pentru apartament. Conform specialiștilor, cei care doresc să-și întregească familia cu un cățel trebuie să fie atenți la mai multe aspecte. În acest caz, cei mai recomandați sunt cățelușii de talie mică sau medie, care nu sunt foarte încăpățânați și nu intimidează cu înălțimea lor. Îl cheamă Aragon și are 2 ani și cam o lună. E foarte căuș, iubitor, se atașează de toate persoanele și dacă le vede o singură dată. Hani are 6 ani și Timothy are 1 an și jumătate. Amândoi sunt din rasa Border Collie și sunt câini de familie. Sunt foarte iubitori, agili, dar și jucăuși. Cei care nu au mai avut până acum un animal de companie ar trebui să evite un câine dintr-o rasă cu potențial agresiv. Aș da ca și rasă una dintre rasele care acum sunt foarte, foarte la modă, pomeranianul, bișonii, shih tzu, techelii pe care i-ați și văzut. Sunt multe rase. În general, rasele de talie mică aș recomanda și medie. Gabriela este din Oradea și nu se află la primul său animal de companie. Prietenul său se numește Fabulos, un ciobănesc de Berna de doar 2 ani care ascultă cu mare atenție fiecare comandă a stăpânului său. Este un câine de familie, deci este foarte iubăreț, se înțelege foarte bine și cu alți câini și cu copiii. O crescut cu copiii mei. E foarte cuminte, este talie foarte mare, dar foarte cuminte și docil. Cei care nu au experiență, nu le recomand sub nicio formă să aibă un câine cu potențial agresiv. De exemplu, un ciobănesc caucazian are nevoie de un stăpân pe măsură. Un ciobănesc de Asia Centrală, un mastif de Tibet. Conform Federației Chinologice Internaționale, la nivel mondial există peste 370 de rase de câini omologate. Așadar, orice iubitor de animale are șansa să-și aleagă pe viață cel mai potrivit prieten. Gastronomia românească e pe locul 22 din 95 de poziții în lume. Este și meritul celor care știu să îmbine tradiția cu inovația în bucătărie. Așa a apărut celebra ciorbă de potroace servită, atenție, într-un dovleac. Acrișoară, cu multe legume și afumătură, ciorba de potroace este preparatul perfect pentru a-ți reveni după o noapte lungă. Avem roșii, avem cartofi, ceapă, pătrunjel, păstârnac, morcov și, bineînțeles, zeamă de la gogoșar și piesa de rezistență, dovleac copt. Șef Robert Masong a reinterpretat în acest an ciorba bărbătească, așa cum mai este numit acest preparat. Cu peste 10 ani de experiență în bucătărie, știe la perfecție cum să se joace cu aromele. Practic se taie legumele cum vrem, dar din punctul meu de vedere trebuie mai mari, pentru că asta e baza, leguma. Nu este o ciorbă pretențioasă. O puteți face din legumele și carnea rămase după ospățul din ultimele zile. Pentru ciorba petrecărăților am cărit foarte bine legumele, după care adaug cărnatul. Carnea de porc e nelipsită din ciorbă. Înlocuim zeama de la varză cu zeama de la gogoșar, care conține și boabe de muștar. Dulce acrișor. Șef Robert a învățat tainele gătitului în familie, iar fiecare rețetă a devenit un soi de marcă proprie. Așa a apărut și dovleacul în combinație cu ciorba de potroace. Mai sănătos decât pâinea. Și mai aromat. O fac din pasiune, o moștenesc de la bunica mea și la noi în familia Masong este o tradiție în bucătărie. S-a gătit mereu bine? S-a gătit întotdeauna bine și sănătos.
Un planetariu gonflabil îi invită pe curioșii de toate vârstele care ajung prin Iași într-o călătorie uimitoare printre planete și stele. Așadar, dacă sunteți în capitala Moldovei și nu știți cum să vă petreceți weekendul acesta, planetariul vă poartă într-o aventură fascinantă prin spațiu și timp. Tehnologia spațială ne-a schimbat modul de viață, precum și percepția asupra lumii în care trăim. Într-o astfel de atmosferă sunt așteptați vizitatorii planetariului gonflabil de la Iași. Cu ajutorul unui proiector digital, pe cupola gonflabilă cu diametru de 8 metri, este redat un spectacol plin de culoare și dinamism, care îi captivează pe spectatorii de toate vârstele. E și educativ și am venit cu fetița să învățăm despre univers. Cei mai încântați de proiecții au fost însă copiii, care au urmărit cu sufletul la gură povestea despre corpurile cerești. Mi-a plăcut planetele. Ai mai fost vreodată la o astfel de proiecție? E prima dată. A fost frumos. Stelele sunt muritoare. Durata lor de viață diferă de la câteva milioane până la câteva miliarde de ani. Mi-a plăcut stelele, mi-a plăcut luna și planetele. Planetariul gonflabil este dotat cu scaune speciale pentru o vedere panoramică, iar la fiecare spectacol pot intra 35 de persoane. Proiecția durează 30 de minute, iar prețul unui bilet de intrare este de 30 de lei. În cadrul planetariului avem puse la dispoziție două spectacole cu tematica astronomiei. Prima proiecție este un spectacol full dome de pe Terra pe Univers. Iar a doua proiecție este destinată pentru copii sub vârsta de 8 ani, cu piciorul pe pământ. Planetariul gonflabil rămâne la Iași până pe 18 ianuarie și poate fi vizitat în fiecare zi între orele 10 și 22. Apoi va fi la Cluj în perioada 21 ianuarie-5 februarie, unde sunt așteptați pasionații de astronomie și nu numai. Astăzi de la 16 și de la 19 puteți urmări marea finală a primului sezon Casa Iubirii, reality show-ul care a cucerit o țară întreagă. Veți afla așadar deznodământul acestei călătorii în căutarea dragostei, urmărind o gală cu totul specială, plină de emoții uriașe. Doar doi concurenți vor fi câștigătorii primului sezon Casa Iubirii. O fată și un băiat vor intra în posesia trofeelor și a premiilor în valoare de 75.000 de lei fiecare. Doamnelor și domnilor, jurnalul se oprește aici. Sunt Cristina Dorobanțu, vă mulțumesc pentru atenție. O zi frumoasă să aveți. La revedere! Astăzi, în regiunile extracarpatice, cerul va fi mai mult noros, iar dimineața local a fost ceață. În restul teritoriului, cerul va fi variabil în prima parte a intervalului, dar se va înnora treptat spre seară și izolat în nord-vest vor fi posibile ploi slabe. Vântul va sufla slab și moderat, cu ușoare intensificări la munte. Temperatura va avea valori mai mari față de normalul perioadei, cu maxime ce se vor încadra între 1 și 9 grade. Să vedem ce se întâmplă cu vremea în fiecare zonă a țării. În Muntenia, temperaturile sunt apropiate de normalul termic. Cerul va fi predominant înnorat, iar maximele ajung la 2 grade în Târgoviște și 1 grad în Slobozia. Și în Transilvania avem parte de vreme înnorată, dar cu temperaturi ceva mai ridicate. Vor fi 5 grade în Brașov, 7 grade vom avea în Alba Iulia. În Moldova, cerul va fi variabil cu înnorări accentuate și se anunță și ploaie. Maximele ajung până la 4 grade în Galați și chiar minus 1 grad în Piatra Neamț. În vestul țării va fi o zi cu vreme instabilă și va și ploua. Vor fi 7 grade în Oradea și 9 în Reșița. În Oltenia, cerul va fi parțial înnorat, iar în termometre vom avea 7 grade în Craiova și în Slatina. În Dobrogea, vântul va sufla slab spre moderat și vor fi perioade de ploaie. Valorile termice ajung la 6 grade în Constanța și 5 grade la Tulcea. În capitală, ziua a început cu ceață. Vremea se mai încălzește puțin, iar în termometre vor fi 8 grade. Cerul se menține totuși înnorat. La noapte, cerul va fi înnorat, iar vremea se răcește. Minima din capitală coboară la minus 2 grade. La munte, cerul va fi mai mult noros. Vremea va fi instabilă, cu înnorări temporare și pe arii restrânse va ninge. Vor fi 2 grade în Sinaia, 4 grade la Stâna de Vale.